Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. De asemenea, îți reamintesc și de Destiny, platforma pe care îți poți întâlni sufletul pereche. Ai link în primul comentariu. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Ok, a început citirea un moment mai complicat din ce văd eu aici. La baza pachetului avem un 4 de bâte, împărăteasa, faetonul, o legătură cu zodia Rac, zodia Taur, balanță. Da? Ce văd eu e că e un moment aici în care te concentrezi foarte mult pe stabilitatea ta materială, te concentrezi foarte mult pe confortul tău, pe valorile tale. Poate ești într-o perioadă de succes, ești într-o perioadă de creștere, ești într-o perioadă în care înflorești pur și simplu, da? Apoi avem aici 4 de bâte. 4 de bâte, uite, poate să însemne și un moment în care te bucuri de viață, este un moment în care ești sigur pe tine, știi foarte bine ce-ți dorești. Tot 4 de bâte poate să reprezinte și un moment în care te concentrezi foarte mult pe ideea de a petrece timpul, de a celebra ceva anume. Bun, apoi avem în plan personal 6 de monede, cavalerul de monede. Deci este o perioadă aici în care, uite, fie aștepți niște bani, fie ești într-o perioadă în care faci niște cumpărături, însă mai văd aici și un drum pe care îl faci în interes financiar. Ce mai văd e ceva care se mișcă foarte greu și mai văd o așteptare foarte mare în care ai fost pusă sau în care ești pusă. Apoi avem lumea, deci o eliberare. Lumea reprezintă și un moment în care, uite, te eliberezi de ceva complicat, te eliberezi de o situație pe care o duceai în spate. Lumea poate să reprezinte și un moment în care pleci, da, undeva anume, te eliberezi de ceva, îți vezi foarte mult de ideile tale, îți vezi foarte mult de prioritățile tale. Ești într-un moment de abundență, simt eu, doar că pentru unii dintre voi poate să fie și un moment în care lumea voastră este doar în plan material. E ca și cum te concentrezi în acest moment foarte mult pe lucruri materiale, da? Pe sănătatea ta, pe bani, pe muncă, pe tot felul de activități fizice. Problema în această situație e asul de monede. Da? Problema are legătură cu un nou început din punct de vedere material, poate are legătură și cu o persoană mai tânără. Pentru unii poate are legătură cu ceva nou ce vreți să faceți. Un proiect nou, un nou loc de muncă, o nouă sursă de venit. Problema are legătură și cu o responsabilitate foarte mare pe care simt eu aici că cineva o poate duce pe umeri. Da? Bun, hai să vedem. Să clarificăm puțin situația. Ies multe mesaje, multe mesaje. Este clar o perioadă aglomerată sau o perioadă în care ai foarte multe responsabilități. 9 de bâte, 2 de cupe, diavolul și 5 de bâte. O legătură cu zodia Capricorn. Da? Ce mai văd aici e faptul că te afli într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe controlul într-o relație. Mai văd aici o persoană supărată, este o persoană agitată, e o persoană care își urmărește foarte bine interesul. Discutăm despre cineva care se concentrează foarte mult pe valorile sale, cineva care se concentrează foarte mult pe stabilitatea sa. Mai vreau o carte. Mai văd aici și o conexiune toxică. Uite, avem regele de spade, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Poate discutăm și despre o persoană ușor vicleană, cineva care are niște planuri foarte bine puse la punct. Regele de spade este cel care vede lucrurile clar, este cel care înțelege anumite aspecte. Tot regele de spade aici poate să reprezinte și o instituție, de ce nu? Dar și un moment foarte dur, prin care fie tu treci, fie cineva din jurul tău trece. Prințesa de bâte. Deci un nou mod de a acționa. Poate să reprezinte și o persoană mai tânără, da? E o persoană mai curajoasă, este o persoană care e foarte stabilă, da? Doar că e o persoană puțin invidioasă, da? Puțin
ciudată, da? E ca și cum ar fi un dușman ascuns. Aici avem Marele Preot, o conexiune cu Zodia Taur. Poate să fie ceva legat de ideea de relație stabilă sau pentru unii poate avea legătură chiar cu un contract, un parteneriat, ceva ce poate nu-i stabil. Hai să vedem în continuare. Avem 10 de monede și 10 de cupe. O bucurie foarte mare, o rezolvare ca prin minune într-o situație anume. De asemenea, ce văd aici, un moment în care crești, înflorești, da? Poate să fie vorba și despre un moment în care te simți foarte bine, poate să fie vorba și despre un moment de realizări. Văd o bucurie personală și una financiară. Sau poate să reprezinte pur și simplu o împlinire foarte mare, da? În casă, în familie. Hai să vedem. Poate să reprezinte și rezolvarea acestei situații, din ce văd eu. Mai vreau o carte. Cavalerul de bâte. O persoană foarte curajoasă care îți poate veni în casă, dar poate să fie și o persoană foarte energică, plină de viață, stabilă, sigură pe ea. 8 de spade. Uite, e o persoană așa care are ca un fel de obsesie sau poate să fie cineva care, știu eu, are probleme, da? Fie cu actele, fie are probleme cu ideea de lege. Uite, e o persoană care vrea să-și facă dreptate sau e o persoană care vrea să rezolve un anumit lucru. 10 de cupe. Asul de bâte, regele de bâte, o legătură cu zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Poate cunoașteți o persoană nouă sau uite, prin bărbatul ăsta se poate rezolva ceva, prin persoana aceasta. Și 10 de monede, cavalerul de cupe. Deci uite, parcă e cineva care vrea să-ți vină în vizită. Cineva care vrea să se apropie de tine. Sau o veste bună care vine. E o persoană care vine cu gânduri de pace. Soluția e soarele. Da? Soluția, uite, poate are legătură cu o persoană în zodia leu, cu un șef. Soluția are legătură cu o gândire pozitivă. Soluția are legătură cu o persoană foarte stabilă, foarte sigură pe ea. Avem 5 de monede, 2 de bâte, 3 de monede. Soluția, uite, poate are legătură cu un abandon, cu a da ceva în spate sau la spate. Soluția, uite, poate avea legătură cu un grup mai mic de oameni, da? Soluția poate avea legătură și cu o persoană care se află în așteptare, da? De mult timp. Este o persoană care are o problemă fie de sănătate, fie financiară, da? Și uite, soluția se pare că se găsește. Mai exact, ce cu soluția? 9 de monede. Soluția are legătură cu banii. Dar ce văd eu aici, deci dacă aștepți un răspuns, da? Să știi că lucrurile se rezolvă. Eu văd un răspuns pozitiv. Mai vreau o carte. Șapte de spade. E o persoană aici fie dezamăgită, fie are legătură cu ideea de a fi diplomat sau diplomată. Rezultatul final avem împăratul și temperanța, o legătură cu zodia berbec, zodia săgetător. Rezultatul final, uite, reprezintă faptul că reușești să dai la pace cu persoana aceasta sau reușești să rezolvi această problemă. Mai văd vindecare, văd împăcare, echilibru, poate să fie și o rezolvare care are legătură cu un șef sau cu o persoană cu autoritate în viața ta. Mai văd aici și o persoană foarte masculină care reușește să-și găsească un anumit echilibru. Da? Surpriza e 5 de bâte. Surpriza aici are legătură cu o ceartă, o discuție în contradictoriu, o persoană agitată.
Hai să vedem rezultatul final, să vedem ce-i cu împăratul. 2 de monede, 6 de monede, roata destinului și regele de monede. Avem aici o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Soluția, uite, poate să vină printr-o persoană. Este un personaj foarte stabil, foarte sigur pe el. Poate soluția vine și printr-o instituție, printr-un șef. Dar ce văd eu aici e multă dualitate. Da? Multă dualitate. Asul de cupe. Soluția, uite, vine cu o veste bună. Rezultatul final. Cineva de la pace găsește acest echilibru, e o persoană care riscă. Ia să vedem noi 5 de bâte. 7 de bâte. Soluția are legătură cu o persoană curajoasă, este o persoană sigură pe ea. Regina de bâte, surpriză. O conexiune aici cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Soluția, uite, poate avea legătură cu o persoană care se revoltă, poate să fie vorba despre o persoană energică, despre o persoană curajoasă, da? Cineva care luptă pentru drepturile sale. Da? Pentru unii, soluția surpriză aici poate avea legătură cu o rivală sau cu o persoană mai răutăcioasă. Da? Pe de altă parte avem ermitul, da? Cineva care vine, spune ce are de zis și după aia își vede de viața sa. Trei de cupe, 7 de cupe. E cineva aici care, știu eu, crede că îi se cuvine mai mult decât trebuie. Sau poate să fie vorba despre o persoană care își face tot felul de iluzii. Nu vede lucrurile foarte clar. Da? Cineva care are niște pretenții aici destul de ciudate. Surpriza văd eu că are legătură, uite, și cu o persoană falsă. Cineva care a fost fals până acum sau care este în continuare fals. O speranță foarte mare. Avem doctorul și delirantii, da? Deci poate cineva care nu gândește limpede. Mai văd aici, bineînțeles, și o persoană care poate avea, repet, fie o problemă de sănătate, fie o problemă financiară. Dar totuși, în final, eu văd o realizare, o bucurie. Ceva se rezolvă, ceva începe să arate diferit. Și avem un sfârșit eliberator și o nouă etapă. Deci, în final, totuși, eu văd că ceva se rezolvă aici, da? Și, repet, are legătură cu un personaj mai masculin din fire. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. Avem așa, boală, veste bună și o veste onorabilă. Deci aici în legătură cu o problemă pe care o ai. Eu văd clar că tu primești o veste bună. Este o veste care te onorează, este o veste eliberatoare, este o veste care te ajută enorm de mult. Dar avem totuși și o persoană geloasă, bani puțini și supărare, bucurie mare. E o persoană aici care, repet, e tare supărată, are niște probleme. Și rezultatul final, uite, sunt niște piedici, da? Primești o veste mai puțin plăcută în legătură cu piedicile astea și surpriza e o invitație pe care o primești.
Și avem o veste despre un final și ideea de relație. Da? Poate e cineva care îți propune să finalizați o relație, o colaborare, ceva anume. Avem un bărbat matur și dragoste sinceră. Eu cred că toată povestea asta are legătură și cu o persoană foarte dură, foarte sigură pe ea. Însă, ce văd eu aici, uite, din nou mi se repetă mesajul că e cineva care vrea să-ți vină în vizită sau cineva care vrea să se întâlnească cu tine și în cadrul acestei întâlniri, uite, vei reuși ce gândești. Avem factori religioși, da? Tu și persoana iubită, da? Sunteți afectați de niște factori religioși sau cale spirituală, e ca și cum aveți aici idei diferite. Apoi avem renunță să mai controlezi problema, lasă situațiile să curgă într-un mod natural. Exprimă-ți iubirea, mergi și fă acele gesturi romantice. Și că deschideți mintea, sufletul tău pereche poate să fie diferit de așteptările tale. Este clar că aici există o chimie, există o atracție, însă e nevoie, nu știu, ca cumva fie tu, fie cineva din jurul tău să renunțați, da, la ideea aceasta de control. Pentru că văd aici oricum ar fi o ceartă, o discuție în contradictoriu și după aia văd că lucrurile se rezolvă. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Avem construcție, cifra 4, deci stabilitate, casă, instituție, prosperitate, numărul 26, abundență. Deci, uite, unii parcă rezolvați ceva legat de niște bani, legat de o casă, legat de familie, legat de stabilitate materială. Vă ies lucrurile și uite, avem o alianță, numărul 28, foarte important. Deci un contract, o înțelegere. Pentru unii are legătură și cu faptul că reușiți să finalizați ceva toxic și acest aspect văd că vă poate aduce foarte multă abundență. Hai să vedem ce spune și oracolul meu. Avem pace, liniște, direcție, călătorie. Și avem așa, bani, persoană matură. Și avem angajament. Deci e cineva aici care își dorește totuși ceva stabil, ceva serios. Dar tot îmi apare personajul ăsta supărat, da? E un inamic, e cineva, uite, care are de luat o hotărâre. Și apoi avem oportunități, casă. Avem putere, succes, resurse. Eu cred aici că tu ești victorios dintr-o situație. E ceva agitat aici. Da? E o persoană temătoare, agitată, geloasă. Da. Să mai vedem o carte din acest tarot. Deci, uite, tot îmi apare cufărul cu bani și relația. Aici, fie este o problemă legată de încredere în relația asta, fie este și o problemă financiară la mijloc.
Da? Avem preotul și călătoria. Deci e o rezolvare aici care vine de la drum sau are legătură cu un drum. Și văd un sfârșit. Da, uite, e ca și cum pui capăt la o relație cu un inamic sau pui capăt la o persoană care nu e sigură pe ea. E o problemă aici legată de o persoană cu uniformă sau e o problemă legată de o instituție, ceva. Avem văduvul și pierderea. Deci cuiva aici îi pare rău după o pierdere, după o închidere. Hoțul și supărarea. Deci e cineva aici totuși care e supărat sau care iese supărat din povestea asta. Cu toate că în final eu totuși văd o rezolvare. Da? Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.